Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură general colectivă pentru luna ianuarie, prima lună a acestui an 2026. Așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Și în timp ce voi pune aceste minunate cărți de oracol al frunzelor de ceai, așa cum v-am obișnuit de-a lungul timpului, să vedem câte o carte pentru fiecare săptămână a lunii, fiecare săptămână întreagă, da? Să vedem așa în mare cam ce este important de știut pentru fiecare săptămână. Nici voi nu veți scăpa de o mică povestioară astrologică despre cum o să fie această prima lună din anul 2026 din punct de vedere astrologic. Trebuie să vă spun că planetele care se află în Capricorn vă vor ajuta să înțelegeți mult mai bine care sunt necesitățile voastre financiare, inclusiv chiar să vă ajute un pic să le și creșteți. Căminul va continua să fie locul întrebărilor sănătoase, dar deloc ușoare. După 25 ianuarie, atunci când Neptun va intra în Berbec, în zona relaționată cu iubirea, cu afecțiunea, ar putea să vindece multe, să zicem așa, mici răutăți din acest domeniu. Uranus, mai ales pentru cei din ultimul decan al zodiei Săgetător, va trece cumva în sectorul muncii și aduce cu sine o schimbare surprinzătoare, pe care, sincer vorbind, o puteți percepe ca o furtună care vine în viața voastră, dar ar fi foarte indicat să nu fugiți de ea, ci chiar să o integrați, să faceți parte din această schimbare atât de surprinzătoare. Jupiter în Rac vă favorizează economiile, așa că orice intrare de bănuți provenită poate, nu știu, dintr-o investiție sau poate dintr-un ajutor extern, ar trebui să profitați din plin de ea. Vorbind strict de partea carierei și a finanțelor, aș spune că cariera va fi destul de fluidă în timpul acestei luni, așa că trebuie să beneficiați de interacțiunile profesionale. În timp ce Jupiter te va ajuta să-ți consolidezi mai bine posesiunile și, în general, așa aș spune că sectorul profesional primește energia asta destul de tumultoasă a lui Uranus, așa că încercați să nu vă legați de trecut sau de metodele pe care le-ați folosit în trecut, pentru că asta ar putea să vă cam împiedice pe partea asta a carierei. Dacă vorbim de viața sentimentală, avem un duet foarte interesant între Venus și Marte în Capricorn, undeva până pe 17 ianuarie, așa că se pare că veți fi un pic mai senzuali, dar și un pic mai geloși, mai posesivi. Și mai apare un aspect foarte important, asta este Uranus, care tot tulbură așa un pic apele. Cariera s-ar putea să atingă un pic viața asta sentimentală, așa că încercați să fiți conștienți de acest lucru și să fiți cât mai echilibrați. Atunci când planetele se vor muta în Vărsător, da, intrăm în zodia Vărsătorului, cercul tău social, persoanele foarte apropiate ție, vor aduce cu ușurință sau vor înlesni, ca să zicem așa, anumite întâlniri
interesante pe partea asta sentimentală. Puteți avea parte chiar și de o dragoste la prima vedere, dar desigur va depinde de voi dacă acestea vor fi de durată sau nu. Cei care sunteți un cuplu care formați deja o pereche, aș spune că este o climă destul de armonioasă de-a lungul lui ianuarie, o frumoasă senzualitate pentru a împărți unul cu celălalt și o exprimare de sentimente foarte puternică. Conversațiile pot fi de multe ori serioase, dar constructive. Desigur, nu trebuie să uitați să fiți atenți la acea tendință de a vrea, poate, nu știu, să controlezi perechea pe care voi o aveți și ar fi păcat să stricăm această magie, nu? Cei care sunteți singuri veți fi destul de dinamici, destul de determinați până pe 17 ianuarie și eu aș zice că destul de pregătiți pentru o nouă și chiar posibilă mare iubire. Planetele în Vărsător reprezintă norocul vostru în dragoste pentru cei singuri, începând cu data de 21, pentru că te pot ajuta să provoci cumva această întâlnire, iar cu Neptun, începând cu 26, cum am mai spus, care abandonează constelația Peștilor și intră în cea a Berbecului, poate să, cum să spun eu, să beneficieze foarte mult sectorul amoros pentru voi cei singurei, în așa fel încât acel ideal de pereche să se apropie de voi. Ca și sfat astrologic, luna ianuarie spune în felul următor că acest început de an vine cu multă energie. E adevărat, vor fi și probleme de rezolvat relaționate cu căminul, dar dacă vă faceți timpul necesar și nu forțați lucrurile, sau nu forțați lucrurile pe orice domeniu, în special dragoste și carieră, atunci puteți profita din plin de toată această energie atât de frumoasă. Și acum, haideți să vedem ce ne aduce prima săptămână întreagă, mai precis săptămâna 5-11, da, ca să mă fac mai bine înțeles. Și avem Pădurea. Într-adevăr, începutul de ianuarie vine cu o ușoară neclaritate vis-a-vis de o situație posibil, sau de o persoană, de ce nu, în care se aplică foarte bine fraza "nu vedem pădurea de copaci". Și atunci probabil că ar fi mult mai înțelept să luați o mică pauză, să vă îndepărtați un pic de situația respectivă, tocmai pentru a vedea lucrurile mult mai clar. Mergem în a doua săptămână, avem Morcovul. Apare un vânt al schimbării sau o șansă care aduce un vânt al schimbării în a doua săptămână și acest lucru poate să vină pe orice domeniu al vieții. Ei, și ce să vezi, avem și o potcoavă de cal care îmi vorbește de un dram de noroc. Vă simțiți norocoși în a treia săptămână. Acum știți cum e, că norocul ăsta îl putem vedea într-adevăr, prima dată ne gândim la bănuți, dar poate să fie și noroc în dragoste sau noroc într-un job sau în carieră. Ultima săptămână din ianuarie vine cu o schimbare benefică, o schimbare în bine, ceva se transformă, ori voi vă transformați și este o schimbare pozitivă pentru voi, ori pur și simplu o schimbare care vă îmbunătățește ori viața, ori starea de spirit, ceva bun se întâmplă. Haideți să vedem și cu ce energie intrați voi în această primă lună de an nou. Să vedem. Uite cu energia nebunului. Să știți că energia voastră este una foarte
foarte filozofic așa, pentru că în afară de faptul că sunteți hotărâți să începeți acest nou an cu lucruri noi, sunteți conștienți că nu va fi ușor. Și în același timp, probabil că sunteți și conștienți că trebuie să vă asumați anumite riscuri și apare o apropiere. Apare o apropiere din punct de vedere spiritual. Încercați să aprofundați mult mai mult această parte pe care poate mulți dintre voi n-ați avut o anumită chemare, ca să zic așa, dar sunteți interesați mult mai mult de partea asta ezoterică, de partea asta spirituală și, în general, de lucrurile care compun într-un mod mult mai profund viața. Și, bineînțeles, cu energia nebunului care vrea să înceapă lucruri noi, are curaj, are și un pic de nebunie, dar o nebunie frumoasă. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Săgetător în luna lui ianuarie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Pe plan profesional, încă o dată avem nebunul. Se pare că în carieră vreți să se miște lucrurile, dar cum bine am văzut și din punct de vedere astrologic, mare atenție în această lună, pentru că la un moment dat, atenția mult mai mare vis-a-vis de carieră poate să aducă și o mică umbră în relație și în viața voastră sentimentală, dar în special pentru cei care deja sunteți într-un cuplu. Acum, revenind la cariera voastră, începeți luna lui ianuarie cu o mai bună claritate în ceea ce privește planurile pe care le aveți, în ceea ce privește viziunea, o nouă viziune a lucrurilor. Vei încerca diferite strategii, da, ca această parte a vieții voastre, a muncii să se îmbunătățească. Sunteți deschiși către noi orizonturi și e posibil ca unii dintre voi chiar să își găsească un job care să nu aibă nimic de văzut cu tine sau cu activitatea pe care ai făcut-o până acum. Se anunță un început de an și noi începuturi în cariera voastră. Chiar dacă nu vorbim de un nou job, putem vorbi de noi idei, care trebuie să vă spun că sunt foarte bune. Avem soarele și în mod special pentru cei care aveți și un ascendent în leu. Precădere pentru cei care poate aveți un ascendent în leu. Dar sunt idei bune, sunt idei pe care o să le valorificați și care cumva vă vor ajuta, chiar dacă, mare atenție, e posibil ca unii să nu fie tocmai de acord cu ideile voastre, dar se pare că sunt niște idei chiar foarte bune. Chiar foarte bune și luna lui ianuarie pentru voi poate reprezenta un moment ideal în a crește, în a vă dezvolta, în a vă deschide o nouă afacere, în a găsi ceva de muncă, în a te reinventa. Da, și a vă extinde. Cum de-al minteri putem vorbi chiar și de găsirea unor soluții foarte bune. Pe planul ăsta, dacă vă confruntați cu ceva probleme la nivel de muncă, puteți găsi soluții super bune. Mergem mai departe pe plan financiar. Avem Zodia Taur. Să știți că niște bănuți care vor ateriza așa, e adevărat, cred că undeva către sfârșitul lunii, dar acești bănuți cu noul ăsta de cupe e ceva la care cumva v-ați fi așteptat. E ca și cum ai spune, mi-am dorit să se îndepărteze anumite probleme financiare și dintr-o dată așa
mai ales că avem și împărăteasa și acest of de bâte, lucrurile încep să se miște în beneficiul vostru. Eu aș spune că poate veni această sumă de bănuț, poate veni ori dintr-o mărire de salariu sau pur și simplu din întâmplare, sau o întâmplare mai bine zis, poate ajuta. O întâmplare întâmplătoare. Poate ajuta ca o sumă de bani într-un mod foarte rapid să ajungă la voi. Nu știu, orică luați niște decizii corecte. Cert este că lucrurile, dacă aveți ceva probleme la nivel financiar, mie cărțile îmi spun că se vor rezolva și într-o manieră destul de rapidă în această lună. Mergem mai departe. Haideți să vedem în viața sentimentală pentru cei care sunteți deja într-o pereche, ce ne spune tarotul, și avem aici o regină de monede, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Acum, eu aș spune că e o perioadă destul de bună de a vă distra, de a ieși cu perechea voastră și cumva cu șaptele ăsta de bâte, aș zice că e adevărat, pot exista și anumite persoane nedorite care vor încerca într-un fel sau altul să vă destabilizeze un pic relația sau nu știu, orică există cineva la distanță de voi care, acum nu știu dacă voit, nevoit, poate aduce anumite complicații în relația voastră, dar o discuție sinceră cu perechea ta poate rezolva situația și pentru unii dintre voi, luna ianuarie poate fi acea lună specială când se poate face chiar și o cerere în căsătorie, dacă încă nu sunteți oficial, sau în care se poate planifica o călătorie în doi sau pur și simplu o mică distracție în doi. Dar nu știu dacă perechea voastră are legătură cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, sau această energie de pământ să fie cineva care cam va încerca probabil să mai bage bățul prin gard, așa. Dar din câte văd, lucrurile totuși către sfârșitul lunii se pot ameliora prin comunicare. Ce aș putea eu să vă spun? Cu siguranță voi știți cine este această persoană. Cu siguranță voi știți. O cunoașteți. Haideți să vedem cei singurei. Ei, dragilor, nu mai fiți triști și nu mai vă simțiți singuri. De ce? Pentru că avem un 10 de cupe, într-adevăr, începutul lui ianuarie, aș spune că sunteți împreună cu ai voștri, poate cu familia voastră sau poate cu, cum să zic eu, poate ați cunoscut, au avut loc tot felul de evenimente în această ultimă perioadă a sfârșitului de 2025, e posibil ca la un eveniment de genul acesta să fi cunoscut totuși pe cineva. Pe cineva care cumva are aceleași valori ca și voi sau caută aceleași lucruri ca și voi. Doar că ceva îi se întâmplă, nu știu, sunteți voi, vă simțiți însingurați. Totuși, sau poate există o teamă. O teamă că cumva respectiva persoană nu are cumva sau nu simte la fel ceea ce simțiți voi vis-a-vis de această persoană. Aveți senzația sau simțiți că
cum să spun eu, v-ați format destul de mari așteptări vis-a-vis de această energie și lucrul ăsta vă face să vă simțiți singuri, să nu aveți încredere în voi foarte mare. Acum trebuie să vă spun că sfârșitul, și aici este surpriza, sfârșitul lui ianuarie vine cu acest frumos 2 de cupe, care îmi vorbește de o încercare sinceră de a cuceri. Doiul de cupe îmi vorbește de o iubire pasională, emoțională și foarte senzuală. Și acest 2 de cupe îmi arată foarte mult că așteptările voastre s-ar putea să nu fie degeaba, pentru că e posibil ca persoana de care voi sunteți interesați să simtă la fel, chiar dacă poate nu v-a arătat acest lucru. Așa că da, nu fiți pesimiști gândindu-vă că veți rămâne singuri, pentru că mie cărțile mi-arată acest lucru, cel puțin în ianuarie. Depinde acum foarte mult de voi, am văzut și din punct de vedere astrologic, depinde foarte mult de voi dacă acest început de relație va continua pe o perioadă lungă de timp sau nu. Haideți să vedem acum și ce inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți interacționa și care vor avea o anumită importanță. Și avem litera J, litera E, litera O, litera U, litera C, litera X, litera V și încă 2, litera N și litera U în interiorul cuvântului, în interiorul numelui. Ca și zodii în afară de cele pe care vi le-am enunțat în lectură, predomină zodiile de apă, rac, pești, scorpion, zodiile de aer, gemeni, balanță, vărsător, mai puțin, dar nu deloc, și în special aș spune cele care au în interiorul numelui litera U, zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Acum, haideți să vedem și ce mesaj au îngerii pentru voi, dragilor din Săgetător, în luna lui... uite că au căzut toate. În luna lui ianuarie, ce mesaj, ce numere sunt importante pentru voi? Și l-avem pe Arhanghelul Gabriel. Haideți să vedem. Avem așa. Dragilor, să știți că atenția la detalii și, cum să spun eu, vă poate ajuta. Vă poate ajuta cam pe toate aspectele vieții să căpătați o anumită stabilitate, să puteți să progresați, să mergeți înainte și faptul că l-avem și pe Gabriel, pe Arhanghelul Gabriel, se pare că de aici acest interes, această trezire la nivel spiritual, pentru că vă dați seama că există o forță acolo în univers care atunci când aveți nevoie, găsiți o alinare, găsiți un sprijin și vă poate ajuta. În afară de acest lucru, e posibil ca în această lună să aveți chiar și o revelație divină. Anumite mesaje care vi se vor arăta și vei descoperi că există o putere care să distrugă tot ceea ce este rău, tot ceea ce este nociv în viața ta, în viețile voastre. Acum, trecând la numere, avem 31, 4, 68,
și 14 și 5. Haideți să vedem ce ne spune fiecare. Avem îngerul Lecabel, care ne vorbește de un talent intelectual care te va ajuta să te prinzi lucruri noi, să cunoști, să-ți îmbogățești cunoștințele în această lună. Avem pe Habuhiah, care ne vorbește de vindecare și de faptul că cumva veți reuși să găsiți o soluție destul de bună pentru a vă vindeca o anumită afecțiune sau cel puțin un nou tratament pentru o anumită problemă de sănătate. Și, desigur, Arhanghelul Gabriel, care vine cu aceste revelații divine și care efectiv vă ajută să vedeți mult mai clar anumite mesaje importante pentru voi, mai ales la nivel spiritual. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi, pentru acest nou început de an și pentru această lună ianuarie. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și pentru că vorbim de prima lună din an, încă o dată vă spun la mulți ani, să aveți un an minunat, să aveți un an în care fiecare dorință să prindă contur și, desigur, dragilor, este un an al curajoșilor, al celor cu voință puternică și al celor în care autenticitatea, originalitatea sunt principii importante. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, din partea mea tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!